Poate fi aglomerat încât să nu poți să te plimbi liniștit pentru că se blochează străzile. O experiență grozavă și era cât pe ce să nu o facem pentru că este prea cald. Feribotul de persoană 23 de euro. Poftă bună! Oh. È la nostra chicca, l'antipasto di produzione, dove al centro abbiamo un formaggio con la marmellata di pere pennate, che è una marmellata antica, che la serviamo vicino ai formaggi. Salutare! Am ajuns în probabil unul din cele mai frumoase locuri din Marea Mediterană. Suntem pe coasta amalfitană. Suntem cazați într-un loc superb. O să vă povestim imediat și cum am ajuns să ne cazăm aici și despre gazda noastră și despre tot ce e aici. Dar prima dată să vă povestim cum am ajuns aici. Am plecat din insula Capri, am luat feribotul. A costat feribotul de persoană 23 de euro. Feribotul face cam o oră până în Amalfi cu o oprire în Positano. Asta este varianta cea mai ușoară pe care am ales-o pentru a ajunge la cazare. Mai este varianta să mergi la Sorrento și să vii de la Sorrento pe coasta amalfitană. Din Amalfi, după cum vă spuneam, am luat un bus. Busul ne-a costat 2,40 euro de persoană. Distanța nu este foarte mare, doar că drumurile aici sunt, nu aș zice groaznice, doar că cum suntem obișnuiți, avem două părți de șosea. Aici, o parte, cum ar fi o parte de șosea în România sau probabil în orice altă țară, e împărțită în două și abia în cap două mașini. Abia în cap două mașini mici, dar aici circulă busuri, mașini mari, scutere, biciclete, de tot felul. Și atunci, fiind și multe serpentine, distanțele, chiar dacă nu sunt mari ca și kilometri, sunt mari ca și timp. Și am făcut undeva la vreo oră din Amalfi, din stația de bus până la cazare. Am luat un bus din Amalfi până la Agerola, localitatea unde ne-am cazat, San Lazaro mai exact. Busul ne-a lăsat în centru, în San Lazaro, iar de acolo mai aveam încă vreo 15 minute de mers pe jos până la agropensiunea unde suntem cazați. Iar gazda noastră, Silvio, despre care o să mai povestim în vlog, a fost foarte drăguță și a venit cu mașina după noi și ne-a luat din centrul localității și ne-a dus la cazare. Noi acum suntem cazați într-o agropensiune și am vrut să fie cumva împărțită prima vacanță în Italia în două părți. Una să fie în Capri, pe insulă, să trăim viața asta insulară, iar apoi să ne retragem cumva în apropiere, dar undeva unde să stăm, să nu ieșim foarte mult și să avem ocazia să trăim autentic. Asta înseamnă că am căutat o fermă. Practic, locul unde suntem este o fermă și toată mâncarea care se va găti aici este produsă local, aici la fermă. Vom bea din vinul care se face aici la fermă și cumva vom trăi așa un fel de slow life în Italia. Noi am mai fost așa la o pensiune în trecut, undeva în zona Saturnia, mai sus de Roma, când am făcut un trip în Toscana și ne-a plăcut foarte mult pentru că am mâncat numai prăjituri de casă, am mâncat prosciutto de casă, am mâncat brânzeturi și mozzarella făcute de casă și ne-a plăcut foarte mult, așadar am vrut să repetăm experiența asta și acum, fiind a doua oară într-un loc de genul, ne place extraordinar de mult, chiar, nu știu, ne gândeam că am putea probabil trăi așa pentru totdeauna. Da. Cum zicea Ramona, să ne bucurăm de slow life sau dolce far niente, cum zic italienii, să te bucuri fără să faci nimic, să enjoy. Pensiunea la care ne aflăm este, ca să vă dați seama, la 700 de metri deasupra coastei amalfitane. Cumva în spatele camerei se află marea și undeva în stânga e drumul care duce la Amalfi. De aici, de pe peluza pensiunii, se vede coasta amalfitană, se vede chiar Amalfi și portul. E o imagine extraordinară. Și e foarte interesant că ne-a spus gazda noastră că dacă mergem în jos timp de 2 ore, ajungem direct în Amalfi. Da, sunt niște scări, cred că, nu mai țin minte numărul lor, cred că undeva la vreo 400 sau? 2 ore de scări azi. 2 ore de scări și mai e un traseu de care ne-a povestit care te duce în Positano, dar acela e mai lung, e vreo 3 ore.
de vreo 3 ore și mai trebuie să mai iei puțin busul. Da. Dar, în orice caz, suntem cazați într-un loc grozav. Deci grozav, abia aștept să mai filmăm niște locuri pe aici pentru că arată splendid. Probabil se aude un cocoș, se aud rațele în spate, aici sunt găini și rațe. Deci, genul ăsta de pensiune, genul ăsta de fermă. Am mai fost încă la un astfel de loc în Portugalia Da. și ne-a plăcut enorm de mult. Aș fi foarte fain să avem și noi unul așa acasă, să ne retragem din când în când. O să povestim mai multe despre locație, despre cazare și o să o recomandăm. După ce o să povestim și cu gazda noastră mai mult, doar azi ce am ajuns. Și la fel de mult o recomandăm și pe cea din Portugalia la care am fost. Quinta da Serana. Și să vă lăsăm prima impresie. Când am venit aici, gazda noastră ne-a pus la masă, ne-a dat sandwich-uri pentru că ei nu fac cina decât la 7:30. Ce am aflat până acum este că întreaga fermă este condusă de 3 frați. Tot ei au grijă de întreaga zonă, de camere, dar și de restaurant, deci ei gătesc. Lucru care, nu știu, fiind atât de în familie totul, mi se pare cu atât mai unic cu cât este și locul ăsta atât de izolat. E autentic, dar este specific Italiei să fie afaceri așa de familie. Am mai văzut și prin Capri restaurante la care erau conduse de membrii familiei și efectiv ei te întâmpinau în restaurant, te întrebau câte persoane, te așezau la masă, foarte drăguț. Cazarea ne-a costat undeva la 3.000 de lei pentru 5 nopți, include mic dejun și avem mari speranțe că o să fie bun la cum vedem locul acesta. Totodată gazda noastră pune la dispoziție și cina pentru cei cazați. Urmează să luăm cina, chiar acum se pregătește, dar din ce am văzut, costul ar fi undeva la 20 de euro de persoană sau 50 de euro meniu complet, care include și desert. Cred că și am văzut și ceva băuturi, vin sau Aperol Spritz. Dar pe acolo, 20 de euro persoană, 50 de euro meniu complet pentru amândoi. Am primit aici deja niște bruschete cu roșii care miros extraordinar. Am început cu meniul și să începem cu niște bruschetti. Poftă bună! Oh. Adesso vi spiego un po', vi consiglio. Stasera la serata della mozzarella di bufala con pomodori freschi, se lei può. Posso Non si parla? le verdure che sta per uscire qua. Grazie a Busioc. Così lo faccio vedere anche a loro, così magari gli antipasti comprati Roșiile alla cu casa, busioc. possiamo iniziare con i primi. Trebuie să ne apucăm din nou să creștem busioc acasă. Una specialità, c'è un po' di Crește busioc pe terasă, pe spaghetti al balcon. pomodoro fresco, Sì, iese così semplice. Grozav. Vedete un po' più o meno vi aiuterò. E prima oară când primim pâine prăjită. Da, așa e. În general erau niște bruschete simple, cu pâine, adică cu pâine normală. Dar și fără ulei. De obicei trebuie să cerem ulei. La antipasti, dar acum am primit și eu, se simte așa de bine. Și am primit și un fir de rozmarin mare. Și e primul loc în care uleiul de măsline e pe masă deja, nu trebuie să-l cerem. Și că în Capri am mâncat ulei de măsline foarte bun, dar de fiecare dată trebuie să-l cerem, nu ne-a fost pus pe masă. Pentru că suntem la fermă și am vrut să gustăm din mai multe lucruri, ne-am luat destul de multe preparate ca să încercăm. Ce nu ne-am gândit noi este faptul că o să ne aducă foarte multe preparate, mult mai multe decât ne-am gândit. Vreau să începem cu acest platou, care are absolut de toate. Questa è la nostra chicca, l'antipasto di produzione, dove al centro abbiamo un formaggio con la marmellata di pere pennate, che è una marmellata antica, che la serviamo vicino ai formaggi di solito. Accompagniamola con le nostre verdure in olio fatte in casa, con un buon fior di latte e pomodori di Sorrento coltivati in azienda direttamente. Buon appetito! Grazie. Prego, prego, grazie a voi. Grazie a voi. La chicca, l'antipasto di produzione,
dove al centro abbiamo un formaggio con la marmellata di pere pennate, che è una marmellata antica, che la serviamo vicino ai formaggi di solito. Ok. Accompagniamole con le nostre verdure in olio fatte in casa, con un buon fior di latte e pomodori di Sorrento coltivati in azienda direttamente. Buon appetito. Grazie. Prego, prego. Grazie a voi. Grazie a voi. Tot la cină și am primit acum pastele, următorul fel de mâncare. Ionuț și-a luat... Ce ți-ai luat acolo? Am luat pacheri cu hribi și miros atât de tare hribii, de când i-a pus pe masă, cred că miroase în tot salonul ăsta. Și peste asta, că miros hribii foarte tare, am mișcat puțin frunza asta de busuioc, care e cât o frunză de spanac. Și miroase acum o combinație de busuioc cu ciuperci extraordinară. Iar eu aici am gnocchi de la casa, gnocchi făcuți în casa aici, cu roșii și mozzarella și la mine miroase tot la fel de bine ca la Ionuț. Într-adevăr, cred că tot salonul, cred că miroase a paste, a brânză, a busuioc, a chestii proaspete. Ce e foarte fain și nu știu dacă am zis, dar toată lumea care servește în restaurant, în fapt este o anexă a casei, a pensiunii și ne servesc proprietarii, copiilor, ceea ce mi se pare înduioșător să vezi toată familia adunată aici la masă și mă simt așa ca acasă, chiar mă simt un pic inconfortabil că mi-e foarte dor de casă și de mei și e foarte frumoasă cu chestia asta cu Italia și își apără, procedează pui. Bun, să nu fim foarte nostalgici, la poftă bună, avem parte de o mâncare delicioasă și pe lângă asta mai avem încă vreo 2 feluri, deci o să fie bine eu nu prea gust gnocchi de fel. Oh, Dumnezeule. Nu prea mănânc. În general îmi plac carbonara și cam acolo mă opresc, dar să vedem aici cum este. Da. Extraordinare. Sunt curioasă și pastele lui Ionuț, pentru că ciupercile sunt legumele mele preferate. Să vedem. Chiar extraordinare. Doar că, doamne, nu ne-am luat că multă mâncare pentru că mai vin feluri, adică vine felul principal, nici măcar n-am ajuns acolo. Și eu asta și-am mâncat acasă, în mod normal, ca o cină copioasă, dacă aș fi mâncat așa ceva. O să plecăm din Italia rostogolindu-le, nu o să ne mai ia niciun avion. Și a ajuns și ora cinei, cu adevărat. Glumesc. Eu nu mai pot, amândoi nu mai putem, dar am luat și o vită ca fel principal și o salată care încă miroase, se simte prospețimea de aici. Am luat să gura apa și credeți-mă că am mâncat atât de mult și atât de bine încât nu mai pot. Și ca să vedem și cum e vita asta. Am cerut-o medium rare și proprietarul tocmai ne-a spus că este o vită foarte specială. Oh my god! Da, și cam așa arată vita. Doamne, se simte prospețimea din ea. Pare foarte rău pentru vegetariani. Ni s-a spus când am început să mâncăm că acest loc nu este recomandat persoanelor care țin diete, persoanelor vegetariene, persoanelor care sunt atente la cât mănâncă, ceea ce a fost foarte bine, că nici nu tare mult ne pasă. Suntem în Italia, adică nu poți să dai greș și chiar ar fi foarte neindicat să ții o dietă fix acum. Ne auzim după masă și cu cât am plătit pentru aceste porții de mâncare. Și da, poftă bună, nu? O salată care a fost extraordinară, deci a fost una din cele mai bune salate pe care le-am mâncat în viața mea. Nu am mai putut desert, a venit și ne-am întrebat, dar n-am mai putut desert, dar am primit limoncello din partea casei
și toată nota ne-a costat 80 de euro. Tot a fost în timp, nu am așteptat după absolut nimic. Așteptăm micul dejun, deoarece n-am mai putut desert acum, dar am promis că păstrăm desertul pentru micul dejun, așa că mâine dimineața la micul dejun trebuie să recuperăm desertul. Și oricum, în Italia se mănâncă dulce la micul dejun, așa că nu e o problemă, nu o să facem niciun păcat. Noapte bună, ne vedem mâine pe Coasta Amalfitană. Prima dimineață când ne trezim în San Lazzaro și pornim într-un hike de 2-3 ore spre Amalfi. Abia am plecat de la pensiune și drumul este foarte abrupt, destul de greu. Nu suntem pregătiți, nu avem papuci adecvați pentru că noi nu am crezut că o să prindem zone de hike. Așa că Ne adaptăm. vedem dacă ajungem cu mine jos. 700 de metri diferența de nivel. Deci am înțeles majoritatea traseului o să fie scurt. Am plecat din aici 5 minute când să coborâm treptele în spatele nostru. 3 cai înhămați la un fel de căruță, dar mai micuță, așa pătrată, care duce țiglă, chestia de aia de pus pe casă. Nu cred. Doar nu vine cu camera. No. Oh my god! Nu se poate. Eu nu-ți mi frică. Și ca au început în spatele nostru pe scări, săracii au dat și țiglele jos. Nici nu vreau să-mi imaginez ce înseamnă asta. Un traseu din ăsta până jos, până pe Coasta Amalfi, că mă gândesc că acolo vor să ajungă. Ciao! Am trecut de cai, am întâlnit niște câini și chiar sunt curioasă până jos câte mai găsim. Ce peisaje! Ce peisaje frumoase întâlnim pe drumul ăsta. Aici văd că este un loc de rugăciune. Superb! Primele imagini cu Coasta Amalfitană. Nu este deloc un traseu ușor. Este o presiune imensă pe genunchi. Când oprim și mergem un pic mai drept, așa ne tremură picioarele amândură. Dar e bine, încă mai putem. Oh. Le trecătote? Da. Ok, hai sper să nu mai pice unul. Auci. Ne apropiem de coastă și sunt numai lămâi înfloriți, cu lămâile destul de mari, gata de limonadă, gata de limoncello. Și jos vedem deja câteva case așa de drăguțe, vedem iahturile care se apropie de Amalfi. Iar noi mai avem o bună bucată de drum. Drumul este destul de accidentat, nu este îngrijit deloc. Sunt ziduri trase ca să nu vii pe jos. Deci nu este amenajat absolut nimic, vii pe riscul tău. Însă sunt niște priveliști tare frumoase. Îmi pare foarte rău de drumul ăsta că nu este amenajat deloc și că nu este îngrijit. Sunt foarte mulți spini. Dar ne place, ne face așa de mare plăcere să ne aventurăm în tot felul de tripuri din astea. Pare totul mult mai rewarding la final când ne bucurăm de Coasta Amalfi. Și aici vedem că am ajuns la... suntem pe traseu încă. Traseul ăsta care a fost la un moment dat activ, bun. Și acum o să continuăm o mică parte, sau mă rog, o mare parte, 50 de minute mai avem, pe jos, pe drum. O să fie destul de challenging și ăsta, pentru că nu este trotuar,
Este doar pentru o bandă jumătate și o să fie un parcurs interesant. Am dat iarăși de scări, de trepte și acum suntem în spatele sau în fața curților oamenilor. Și e foarte drăguț că unii dintre ei gătesc, au ușile deschise. Nu asta, dar au ușile deschise și gătesc chiar acolo sau spală rufe sau le pun la întins. Nu am filmat ca să nu fiu atât de intruzivă, dar este un peisaj foarte autentic și foarte pitoresc și foarte reprezentativ pentru coasta asta amalfitană. Construcțiile astea par foarte, foarte vechi și semnul ăsta de poște e făcut din fier din ăsta foarte gros și este ruginit, săracul. Ce ușă interesantă. Și jos, nu știu, toate cupolele astea de la case sunt foarte interesante. Aduc un pic aminte a Egipt, Maroc. Interesant. Dar aici avem gresie, faianță. Și de acolo de sus am plecat noi, de undeva din spate. Și ceva de genul am făcut. Dus pe acolo și apoi am coborât diferența asta de nivel, care este undeva la 700-800 de metri. Și mai avem de coborât încă pe atât ca să ajungem la plajă. Doamne, ce apă! Suntem epuizați, cum vă spuneam, am venit de acolo de sus și mai coborăm încă pe atât. Merită la nebunie traseul ăsta să-l faci, pentru că e așa de satisfăcător când ajungi din ce în ce mai jos și din ce în ce mai aproape de mare. Uitați și voi la culoarea asta! Abia aștept să ajungem. O altă parte a traseului, pe marginea drumului, pe lângă mașini, pe lângă unele putem trece, pe lângă unele nu. Din păcate, străzile astea nu permit să facem ceva mai mult, să facă niște trotuare, așa că facem traseu pe unde putem și pe unde apucăm. 50 de minute mai târziu, suntem destul de aproape de Amalfi. Eu sunt destul de aproape să leșin și Ionuț în față, care deschide drumul. Ne vedem din Amalfi. Și am ajuns în Amalfi. Am urcat deja în centrul ăsta vechi. Explorăm puțin zona până când ne revenim puțin, că suntem transpirați, suntem praf. Curg apele de pe noi. Am meritat tot traseul. Am meritat mult ca să ajungem până aici și nu mai pot vorbi. Și este tare drăguț. Ce nu v-am spus este că întreaga coasta Amalfi face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO și asta evident că atrage anual milioane de turiști. Înainte de a ajunge aici, mie mi se părea aproape imposibil ca eu, fată simplă, să ajungă într-un loc atât de cunoscut și atât de faimos. Și uite-mă plimbându-mă pe străduțele înguste, pline de turiști. E ca un spectacol. Plajele din jur sunt frumoase, micuțe, toate în culorile specifice, albastru și galben. Umbrele neinscripționate, fără reclame, totul foarte, foarte simplu. Noi am profitat și am făcut o baie în Ravello, un oraș foarte micuț, exact lângă Amalfi. Cred că
am mers în jur de 15 minute pe jos. Apropo, din punctul nostru de vedere, nu prea merită să închiriezi mașină, este mult prea aglomerat și un pic cam periculos. Dacă veniți în extra sezon, s-ar putea să se merite, dar așa acum în august, nu cred că este o idee foarte bună. Am înțeles că toată luna august lasă mașinile să vină dinspre Positano în Amalfi doar în zilele impare. Nu este o informație verificată, deci dacă vreți să închiriați ceva, să întrebați dacă drumul este deschis zilnic. Spre seară noi ne întoarcem la bus, dar din păcate orarul către Agerola, unde stăm noi cazați, este doar peste o oră jumătate și cum traseul pe jos presupune 2 ore, alegem să facem traseul pe care l-am făcut azi dimineață. O alegere destul de neînțeleaptă pentru că e un traseu greu și extrem de cald, dar am venit pentru aventură, așa că aventură facem. Am ajuns înapoi la cazare după o zi întreagă de coborât, de urcat. Vă gândiți că am urcat înapoi toate scările. Eu sunt ruptă, sunt obosită, fața mea este puternic inervată acum de sânge, sunt obosită, suntem transpirați, însă cred că ne așteaptă o cină extraordinară și pentru asta suntem destul de recunoscători și așteptăm să mergem la cină. Am făcut tot traseul înapoi într-o oră și puțin și văd că am consumat 500 de calorii, mi s-a dus pulsul destul de tare și până la 174. O altă zi ne găsește pe coasta amalfitană, luăm un autobuz și un tren ca să ajungem până la Pompei. Am luat biletele, am luat un tur ghidat audio și mergem să vizităm ruinele fostului oraș Pompei. Este o căldură ieșită din comun. Am prins niște zile caniculare. Nu cred că e cea mai inspirată perioadă să ajungem la Pompei printre atâta piatră. Probabil că este foarte încălzită, dar să vedem, sper să ne luăm ce avem mai bun din ziua asta și ce are ziua asta mai bun de oferit. Până acum arată foarte promițător, însă cred că vom merge foarte mult pe jos. Nici nu știu dacă suntem pregătiți pentru cât de mult avem de mers pe jos. Priveliștea e însă foarte frumoasă. Dacă veniți în zona Amalfi, Napoli, nu aveți cum să ratați Pompei, acest oraș antic aflat la poalele vulcanului Vezuviu. Nu e întâmplător că pomenesc vulcanul pentru că întregul oraș Pompei a fost îngropat sub un strat gros de cenușă și piatră în urma erupției a Vezuviului în anul 79 după Hristos. Această erupție a făcut ca orașul să se păstreze într-o stare remarcabilă, lăsându-ne pe noi 2000 de ani mai târziu să analizăm viața romană antică. Înainte de erupție, Pompei era un oraș prosper, cunoscut pentru comerț și viața socială. Avea o populație estimată la aproximativ 15.000 de locuitori. Orașul era bine dezvoltat, cu străzi pavate, clădiri publice impresionante, vile luxoase și o infrastructură complexă de apeducte și canalizare. Pompei a fost redescoperit în secolul al XVIII-lea și a devenit unul dintre cele mai importante situri arheologice din lume. Se pot vedea case, anfiteatre, băi publice și multe alte structuri bine conservate. Printre cele mai faimoase descoperiri se numără Vila Misterelor, cu frescele sale uimitoare și forumul, inima politică și socială a orașului. Pompei este situat la aproximativ 30 de kilometri sud-est de Napoli și este ușor accesibil cu trenul, autobuzul sau mașina. Din Napoli puteți lua trenul Circumvezuviana către stația Pompei Scavi, Villa dei Misteri, care vă lasă direct la intrarea principală a sitului arheologic. Așa am venit și noi. Dacă
ar fi să fac o singură recomandare, aceea ar fi să nu veniți aici pe 40 de grade pentru că mori, efectiv. Îmi place foarte mult că sunt foarte mulți oameni, sunt foarte multe tururi ghidate și din loc în loc am văzut că se lucrează într-una dintre camere, într-una dintre secțiuni. Văd muncitori, cred că sunt arheologi care lucrează aici în zonă. Este foarte îngrijit, este foarte frumos, merită din plin vizitat și avut răbdare să stai, să asculți și să citești în fiecare loc semnificația locului respectiv. Sunt multe familii cu copii mici, în cărăcioare, care nu știu cum fac față vremii, pentru că noi abia mai putem respira. Și încă nu știu dacă este trecut de 12. Aici în fața noastră avem cea mai bine păstrată locuință din Pompei. Are încă o parte din acoperiș, are columnele de susținere și avem și un superb tablou pictat direct pe perete. Extraordinar. Ionuț vorbește despre fotbal cu cineva, efectiv nu înțeleg cum face. Casa del Cei se numește. Iar aici avem un iluminat destul de vechi, pe care funcționează perfect. Și vizionar. Și cu asta călătoria noastră în Pompei, în vechiul oraș Pompei, a luat sfârșit. A fost o experiență foarte, foarte plăcută, enorm de plăcută. Suntem surprinși amândoi la maxim de frumusețea orașului, de faptul că este atât de bine prezervat, de faptul că este atât de bine conservat. Este un loc superb, din păcate am prins o zi prea călduroasă, sunt 36 de grade la umbră. Nici nu vreau să-mi imaginez câte grade sunt chiar acolo în soare, între ruine, dar este o experiență grozavă și era cât pe ce să nu o facem pentru că este prea cald, dar superb. Suntem atât de plăcut surprinși, nici nu aveți idee. Biletul de intrare a costat 18 euro, mai era o variantă în care costa 23 de euro, dar mai era un muzeu inclus și nu mi-l amintesc acum. Boscul Reale, dacă nu mă înșel, și avea și un shuttle bus care era gratis și te lua de aici până la Boscul Reale. Însă noi ne îndreptăm înapoi spre Agerola pentru că nu mai putem sta în soarele ăsta. O să facem o insolație de toată frumusețea dacă mai stăm aici. Așadar, luăm trenul înapoi și apoi mai luăm un bus ca să ajungem în Agerola, pe coasta Amalfi, și mâine ne vedem cu o altă destinație. Ultima noastră zi ne duce într-o excursie în Positano. Pentru asta am luat un bus din Agerola în portul Amalfi, iar din portul Amalfi am luat un ferry până în Positano. Găsiți pe timp de vară foarte des aceste feriuri și sunt convenabile la preț și chiar ca timp. Noi vă recomandăm tare mult să nu închiriați mașină și să mergeți cu aceste feriuri, pentru că, fiind pe apă, o să vedeți niște peisaje dintre astea foarte spectaculoase. Din punctul nostru de vedere, Positano este cel mai frumos oraș de pe coasta amalfitană și cu siguranță iese în evidență cu aceste case colorate și, evident, străduțele super înguste care coboară spre mare. Positano, după cum vedeți, este construit pe un versant abrupt, ca pe o stâncă, și are o vedere extraordinară asupra Mării Tireniene. Este unul dintre cele mai pitorești orașe de pe coasta Amalfi și cu siguranță este un loc pe care trebuie să-l vizitezi măcar o dată în viață. Toate străduțele mici și toate treptele duc la tot felul de piațete micuțe și terase. Este orașul unde am văzut cele mai multe magazine, micuțe cei drept, dar nu cred că mai sunt așa de multe magazine diverse pe coasta Amalfi.
Cred că cele mai multe magazine de brand erau în Capri, iar în rest magazine turistice cu tot felul de haine, poșete și tot felul de lucruri handmade cu inscripția locului. În Positano sunt chiar mai multe locuri de vizitat și cel mai faimos loc cred că este Biserica Santa Maria Assunta și are o cupolă de faianță cu icoana bizantină a Fecioarei Maria. Este foarte ușor de găsit, cum ajungeți în Positano, urcați câteva trepte și nu aveți cum să ratați biserica. Noi am petrecut o zi întreagă în acest loc, ne-a plăcut foarte mult, dar vă spun sincer să vă înarmați cu foarte multă răbdare pentru că este foarte aglomerat, extrem de aglomerat. Au existat perioade în care stăteam pe loc și pentru câteva minute ca în față să se elibereze culoarul format din oameni. Înțeleg că asta este o problemă destul de mare pe timp de vară, dar nu prea ai ce face. Dacă te-a interesat cât de cât despre Costa Amalfi și despre Positano, trebuie să te aștepți ca în plin sezon să fie foarte aglomerat. Chiar dacă este aglomerat, eu vă recomand această destinație pentru că este foarte specială. Am mai discutat cu persoane care au fost în extra sezon în Positano, spre exemplu, și mi-au arătat poze cum arăta orașul. Și sincer vă zic că arată trist. Positano și Costa Amalfitana sigur sunt frumoase în extra sezon, dar din punctul meu de vedere nu este mai frumos decât vara, când șezlongurile sunt ocupate, când oamenii înnoată, când sunt florile acestea specifice înflorite, când sunt oameni, când sunt pline terasele. Dar acum fiecare își ajustează vacanțele după bunul plac. Eu vă recomand mult dacă puteți să le vizitați exact când este sezonul lor, pentru că așa vă veți lua din toată frumusețea și energia locului. Da, bărcile sunt pline de oameni care vin și pleacă către orașul unde stau cazați. Da, se așteaptă destul de mult la coadă, trebuie să vă așteptați la asta. Da, poate fi aglomerat încât să nu poți să te plimbi liniștit pentru că se blochează străzile, dar pot să vă spun sigur că merită și noi dacă o să avem ocazia și dacă mai strângem bani să ne întoarcem pe Costa Amalfi, o să revenim. O să revenim cu siguranță și tot așa ne dorim, tot în sezon. Noi cam asta am făcut în 6 zile pe Costa Amalfitană, ne-am plimbat foarte mult, am făcut baie în mare, am mâncat extraordinar de mult și de bine. Iar acum ne îndreptăm spre o nouă destinație tot la fel de călduroasă. Pe curând!